Dacă îmi cunoști durerea și voiești să-mi o alini, dă-mi din ramurile tale o cunună fără spini. Fiul meu, Iisus, pe cruce, îndurerat și-n mare chin, și cu ea la El m-aș duce, ca durerea să-i alin. Atunci salcia pletoasă, crengile și le-a plecat. Maica a făcut cununa și la Golgota a plecat. Dar